Am și eu o slăbiciune și eu sunt om. Dorințele gracioasei mele prietene, domnișoara Marie Popescu, sunt pentru mine porunci, la care mă supun cu atât mai bucuros, cât văd că prietena mea nu abuzează niciodată de influența nemărginită, ce știe bine că exercită asupra-mi. De asta dată, ce mare lucru mai cere? Stimate amice, știu ce prietenești cu profesorul Costică Ionescu și, cât nu e în stare să-ți refuze o rugăminte, mă îndatorezi până în suflet dacă obții de la el, pentru elevul Mitică Georgescu din clasa 4-a liceul X, la latină, nota 7, fără de care băiatul care mi-e rudă de aproape rămâne și anul acesta repetent, ceea ce ar fi o mare nenorocie pentru familia lui, o familie dintre cele mai bune și pentru mine o mare mâhnire. Cu cele mai afectoase salutări a dumitale bună prietenă, Marie Popescu. Irezistibilă grație! Cum știi de frumos să poruncești și ce bine s-a nimerit! Ionescu are și el o slăbiciune și el e om. Ține la mine și nu e în stare să mă refuze. Repede mă arunc într-o birje și alerg la Ionescu, profesorul de latinește. Dragă Costică, viu la tine sigur că nu o să mă refuzi. Știu că pot conta pe amiciția ta și nu-mi permit amândoi un moment că în cazul de față, fiind vorba, mă înțelegi, de o chestiune care mă interesează în așa grad, încât dacă aș fi pe deplin convins că tu, care mi-ai dovedit totdeauna, fără să dezminți niciodată o afecțiune, ce poți zice? Că la rândul meu, în fine. În fine, am înțeles. Nu trebuia să mă iei așa departe. Vii să mă rogi pentru vreo rază de elevi de-ai mei. Nu e Lază Costică, e un băiat dintr-o familie dintre cele mai bune. Mi-e rudă. Cine știe ce leneș, ce dobitoc. Nu e adevărat, dragă Costică. Este un băiat prea cum se cade, să nu mă lași. Viu la tine sigur că n-ai să mă refuzi. Știu că pot conta pe amiciția ta și nu-mi permit amândoi un moment că în cazul de față, fiind vorba, mă înțelegi, de o chestiune. Ei, lasă astea, știi că eu la tine, ce mai încap între noi astfel de fraze banale? Ce notă vrei să-i dau părlitului tău de protejat? 7, dragă Costică. Apoi, dacă nu fi știi nimic animalul? Ei, acum și tu. Zic că nu știe. Parcă el o să fie cel dintâi și cel de pe urmă care să trăiască fără să știe. Te rog, dragă Costică, dacă rămâne băiatul repetent încă un an, e o norocire pentru familia lui. O familie dintre cele mai bune și pentru mine o mare mâhnire. Irezistibilă milogeală prietenească. Ce bine știi tu să poruncești. Haide, să-ți fac hatărul și de data asta. Mersi, dragă Costică. Mare pomană îți faci. Cum îl cheamă? Un moment. Eu caut repede în buzunare scrisoarea doamnei Marie Popescu. Nu e, zic lui Costică. Aoleu, și ies ca din pușcă, sar în brijă și alerg acasă. Acasă, scrisorica, nicăieri. Fug, doamna Popescu. Prea grațioasa mea prietenă. Lucrul merge bine. Am obținut de la profesor nota dorit. Decât că acum am nevoie să știu numele protejatului matale. Cum îl chema pe tânărul? E foarte bine că ai obținut ta. Nu ți-am scris numele în scrisoare? Da, dar scrisoarea dumitale am rătăcit-o acasă, printre alte hârtii și lucrul este urgent. Ca să nu pierdem vremea căutând-o, am venit la dumneata. Cum îl cheamă? Însă chiar nu mai țin minte. Pentru că, drept să-ți spun, Madame Preotescu, o bună prietenă de-a mea, la care țiu foarte mult, nu sunt în stare să-i refuz nimica. M-a rugat să-ți scriu, că știe că ții foarte mult la mine și nu mă refuzi niciodată și ești prieten cu domnul profesor Costică Ionescu, care ține foarte mult la dumneata și e în stare să nu-ți refuze nimic. Atunci ce este de făcut? Doamna Madame Preotescu și întreabă cum îl cheamă pe băiatul pe care mi l-a recomandat. Să rămână și țel. Dragă Costică, viu la tine sigur că n-ai să mă refuz. Știu că pot conta pe amiciția ta și nu-mi permit să mă îndoi un moment în cazul tău. Dragă Costică,
Viu la tine să nu mă refuzi. Degeaba. Ce pui mi faci? Ai iețat cum se mie acolo. Profesorul de latinește.